Binecuvântat să fie numele Domnului. Și dragii mei, ne dorim din toată inima ca în această dimineață și prin cuvântul Evangheliei, așa ca și prin cântare, inimile noastre să fie ridicate și revigorate de cel atotputernic. Și cred că toți cei care suntem aici în această dimineață suntem cu această dorință ca Dumnezeu să mai vorbească și să ne mai dea putere să și punem în aplicare ceea ce auzim din cuvântul Evangheliei. Am să vă citesc un cuvânt din Scriptură puțin mai lung, 16 versete. Ne-am prea obișnuit, parcă în ultima perioadă, eu cel puțin, predicatorul cu texte scurte. În schimb, permiteți-mi în dimineața aceasta să vă citesc un text mai lung. Și vreau să vă provoc încă de la început să activați atenția dumneavoastră. Atunci când înțelegi pasajul Scripturii, înțelegi și predica. Când nu prea înțelegi pasajul Scripturii sau nu ești atent la el, vei pierde lucruri extrem de esențiale din cuvântul de predică, care cu siguranță, într-un fel sau în altul, mai devreme sau mai târziu, îți va putea fi de folos. Voi citi de la Marcu, capitolul 9, un cuvânt al Domnului, începând cu versetul 14. În ediția Cornilescu, e sub un titlu mai îndrăzneț, dar cred că Dumnezeu e acela care poate să vorbească inimilor noastre și Dumnezeu să o facă. Marcu, capitolul 9, începând cu versetul 14, cuvântul Domnului spune așa. Când au ajuns la ucenici, au văzut mult norod împrejurul lor și pe cărturari întrebându-se cu ei. De îndată ce a văzut norodul pe Iisus, s-a mirat și a alergat la el să îi se închine. El i-a întrebat, despre ce vă întrebați cu ei? Și un om din norod i-a răspuns, învățătorule, am adus la tine pe fiul meu care este stăpânit de un duh mut. Oriunde l-apucă, îl trântește la pământ, copilul face spumă la gură, scrâșnește din dinți și rămâne țeapăn. M-am rugat de ucenicii tăi să scoată duhul și n-au putut. O neam necredincios, le-a zis Iisus, până când voi fi cu voi? Până când vă voi suferi? Aduceți-l la mine. L-au adus la el și, cum a văzut copilul pe Iisus, duhul a scuturat cu putere. Copilul a căzut la pământ și se zvârcolea făcând spumă la gură. Iisus a întrebat pe tatălui, câtă vreme este de când îi vine așa? Din copilărie, a răspuns el. Și de multe ori duhul l-a aruncat când în foc, când în apă, ca să-l omoare. Dar dacă poți face ceva, fie-ți milă de noi și ajută-ne. Iisus a răspuns, tu zici, dacă poți? Toate lucrurile sunt cu putință celui ce crede. Îndată tată copilului a strigat cu lacrimi, cred, Doamne, ajută-ne credinței mele. Când a văzut Iisus că norodul vine în fuga mare spre el, a mustrat duhul necurat și i-a zis, duh mut și surd, îți poruncesc să ieși afară din copilul acesta și să nu mai intri în el. Și duhul a ieșit țipând și scuturându-l cu mare putere. Copilul a rămas cam mort, așa că mulți ziceau, a murit. Dar Iisus l-a apucat de mână și l-a ridicat. Și el s-a sculat în picioare. Când a intrat Iisus în casă, ucenicii lui l-au întrebat deoparte, noi, de ce n-am putut să scoatem duhul acesta? Acest soi de draci, le-a zis el, nu poate ieși decât prin rugăciune și post. Amin. Vă invit cu respect să ocupați locurile. Dragii mei frați și surori, mă simt bucuros să fiu în dimineața aceasta împreună cu dumneavoastră, alături de bunii mei prieteni, de Biji și de Mari, să vă putem sluji în această dimineață înaintea lui Dumnezeu, ca împreună toți cei care suntem prezenți aici să putem să trăim mai aproape și mai aproape de Domnul. Mă bucur să-i revăd pe frații păstori, Dumnezeu să-i binecuvinteze, cu fratele Gavrilă m-am întâlnit și la conferința pastorală de anul acesta de la Sovata. De asemenea, bunii mei prieteni, Darius și cu Marian, Dumnezeu să-i binecuvinteze și pe ei și pe dumneavoastră, pe toți, să-și reverse Dumnezeu ale sale binecuvântări peste voi și peste casele voastre. Se cânta într-una din cântări că Domnul să mai aibă milă și grijă de familiile noastre.
Și e atât de important să poți să pui tot ce ai, tot ce ești, casa, familia, soția, soțul, copiii, să-i pui în brațele celui atotputernic de fiecare dată atunci când ai ocazia, pentru că fiecare moment care îl folosești în a-ți pune tot ce ai în mâna lui Dumnezeu e un moment inedit, care trece. Cu momentul ăla nu te vei mai întâlni niciodată. Dragii mei, aseară, aici împreună cu tinerii dumneavoastră și ceilalți tineri prezenți aici, am stat în fața unui cuvânt și a unui subiect extrem de important, și anume sub genericul conferinței de ieri, tinere, dă-ți masca jos. Și m-am gândit tare mult la aspectul ăsta și le spuneam aseară tinerilor că atunci când trăiești cu o anumită mască, atunci când te maschezi și vrei să te dai ceea ce de fapt nu ești, nu se întâmplă altceva decât faptul că diavolul începe să te deformeze și trăiești foarte deformat. Ție ți se pare că ești bine, dar trăiești foarte deformat. Apoi oftările sunt permanente și pe lângă un om care oftează toată ziua într-un fel sau în altul, nu cred că prea ne place să stăm. Toată lumea căutăm oamenii care au entuziasm, care sunt plini de bucurie, care produc în tine așa o energie. Bă, ce bine să stai pe lângă un astfel de om. Și totodată cei care se află și rămân sub o anumită mască au la un moment dat parte de mâna lui Dumnezeu care apasă, când de fapt avem mare nevoie de mâna lui Dumnezeu care ridică. Dar m-am gândit, mă așteptam ca bannerul ăla să fie tot aici. Atunci m-am gândit, mă, o fi bannerul ăla tot acolo, cred că ar fi foarte bine să continuăm în aceeași temă. Și în această dimineață, dragii mei, pentru dumneavoastră cei prezenți, aș dori din cuvântul Evangheliei să mai demascăm ceva. Pentru că oamenii au devenit foarte specialiști în a se masca, în a-și masca interiorul, în a-l cosmetiza într-un mod impecabil. Dau foarte bine în poza vieții, dau foarte bine în exterior. În schimb, Dumnezeu, să știți, care în primul rând treabă cu interiorul și apoi cu exteriorul. Da, e adevărat că e un trend și un flagel puternic de vreo 40 de ani, 50 de ani încoace, în care toată lumea se uită la exterior. Cum îi, cum s-a îmbrăcat, cum arată, ce-a făcut, ce n-a făcut. Și de cumva exteriorul arată bine, la un moment dat rămânem doar la atât și zicem, băi, ok, omul e bine, n-ai ce să-i bagi de vină, dar de fapt Dumnezeul pe care noi îl avem e Dumnezeul care se uită în detaliu în interiorul vieții noastre, în interiorul vieții dumneavoastră, și deseori interiorul nu bate cu exteriorul sau exteriorul nu bate cu interiorul. Aș vrea în această dimineață să vă provoc în a activa sinceritatea dumneavoastră maximă și să mai înțelegeți ceva încă de la începutul predicii mele. Predica asta nu-i pentru alții. Predica asta e pentru fiecare în parte, pentru dumneavoastră. Nu vă gândiți, bă, ce fain era dacă era și ăla la biserică. Că dacă era și ăla, Domnul îi vorbea, lasă-l tu pe ăla. Ăla Dumnezeu știe când îi va vorbi. În dimineața aceasta, predica asta e pentru noi. Luați-o în mod personal și faceți-vă analiza fiecare în mod personal în această dimineață. Aș începe printr-o singură întrebare la care vă provoc să ridicați o mână. Câți dintre dumneavoastră credeți în Dumnezeu și îl credeți pe Dumnezeu din toată inima? Ridicați o mână sus. Până aici aș spune că suntem câteva sute de măști. Și aș zice cineva, bă, stai un pic, stai. Cum adică? Acum dumneavoastră, în timpul predicii mele, va trebui să vă faceți analiza și să constatați și să vă dați un răspuns personal dacă purtați sau nu purtați o anumită mască. Repet încă o dată, ca și oameni, suntem super specialiști în a ne cosmetiza exteriorul. Crezi în Dumnezeu? Cred. Crezi că Dumnezeu poate? Cred. Crezi că Dumnezeu e atotputernic? Cred. Crezi că Dumnezeu mai vindecă? Cred. Crezi că Dumnezeu poate să schimbe lucrurile încurcate? Cred. Și ei pe oamenii care iau masca asta a credinței lor exterioare, în care ridică mâna la provocarea unui predicator și spun, eu cred în Dumnezeu, cred că Dumnezeu poate, sunt o ființă credincioasă, și îl pui la un moment dat la testul credinței lui. Dumnezeu uneori alege să ne pună la testul credinței noastre,
Și atunci, de fapt, constatăm cât suntem de deficitari, că mâna aia uneori ridicată doar să dea bine, poate n-ar fi trebuit ridicată până când omul nu și-ar fi schimbat câteva aspecte în viață. Pentru că, dragii mei, ascultați-mă foarte bine. Când vă luați copilul care își învață la o anumită materie și îl întreb, ai învățat? Și copilul vine și spune, o mie mi se întâmplă asta. Mateo, ai învățat la geografie? Și vine cu o față din aia de serios și îmi spune, da, am învățat. Și eu rămân doar la răspunsul lui. Da, am învățat. Mă întreabă Andreea, mă, Alin, o învățat copilul ăsta la geografie? Și eu spun atât de încrezător că e real, da, o învățat. Și la un moment dat câteodată se mai încumete Andreea și zice, băi, ia vină tu aici cu cartea, ia vină aici, trecem la testul tău. Și pune trei întrebări și își dă seama că de fapt nu prea a pus mâna pe cartea mai deloc. Eu, doar prin ceea ce el a exprimat în exterior, da, am învățat, m-am uitat la fața lui și avea față din aia de om serios și a zis, da, am învățat. Și l-am crezut doar la atât. Noi ca și oameni credem că Dumnezeu uneori ne crede, că noi credem în El, că Dumnezeu uneori ne crede, că noi ne punem toată încrederea în puterea Lui doar pentru simplu fapt că o exprimăm. Și v-am pus să ridicați mâna în mod intenționat, ca să vă puteți face mai apoi o analiză și să faceți o diferență între ceea ce exprimăm și între ceea ce este de multe ori de fapt în viețile noastre. Pentru că, dragii mei, la câteva sute de oameni în comunitățile noastre, în bisericile noastre, în care îi întrebăm dacă ei cred în Dumnezeu și în puterea lui Dumnezeu și în măreția lui Dumnezeu, și la câteva sute de oameni care declară, da, eu cred în Dumnezeu, listele alea pentru care ne rugăm ar trebui să nu mai fie. Problemele pentru care poate ne rugăm de 20, 30, 40 de ani ar trebui să dispară într-o zi, să coboare Dumnezeu potrivit cu credința noastră și să mai schimbe lucrurile. Nu e așa, și am spus-o de tare multe ori, în tare multe contexte ale predicilor mele, dar e una din durerile inimii mele, îi întrebăm pe oameni dacă ei cred, oamenii spun că ei cred, mai apoi pe baza credinței lor venim cu câte un caz din ăla șocant, dragii mei, o mamă cu 15 copii bolnavă de cancer, să intervină Dumnezeu, noi credem și venim așa cu pe cai mari, noi credem, suntem biserica lui Hristos care credem, bă, și oarecum vă înflăcărăm într-un final și oamenii încep să-și arate oarecare credință și rugăciunea oarecum e înflăcărată și rămânem doar la exterior și spunem, bă, ne-am rugat cu putere, Dumnezeu, noi credem, și pe două săptămâni îngropăm mama. Și apoi vin specialiștii în explicații, că așa au vrut Domnul, hai mă, serios, că noi nu cunoaștem voia Domnului, că unele răspunsuri le primim numai în cer, aici nu le primim. Fraților, eu nu spun că uneori Dumnezeu nu alege să ia oameni dintre noi fără să ne întrebe pe noi. Nu spun asta. Dar nu vi se pare că generația în care noi trăim, care vorbește despre credință atât de mult, care invocă credința atât de mult, trăiește atât de puține victorii înaintea unui Dumnezeu care rămâne suveran peste toate? Nu vi se pare că la un moment dat am devenit atât de specialiști să ne justificăm neîncrederea noastră și să o cosmetizăm în diverse forme, aparent din nou dăm bine, dar pe interior ducem o luptă cruntă cu necredința? Pentru că oamenii care vin și spun eu cred în Dumnezeu că El e totul, că El e suveran, că El nu o să mă lase. Oamenii care vin la un moment dat și recită Psalmul 23 cu entuziasm, chiar dacă ar fi să trec prin valea umbrei morții, nu mă tem. Oamenii ăștia de multe ori, din păcate, se confruntă cu o luptă interioară grozavă numită lupta cu necredința, pe care nu vrem să o scoatem în exterior, că trebuie să dăm bine, pe care n-avem curajul să ne-o recunoaștem, pentru că trebuie să dăm bine, pe care n-avem curajul să le-o spunem altora. Bă, eu una exprim, dar alta sunt. Și ne luăm masca aia de oameni credincioși care se luptă deseori în interiorul lor cu o necredință profundă și credem uneori că putem să mergem în felul ăsta înainte și e fals.
O venit omul ăsta la Domnul cu o problemă foarte gravă și la un moment dat omul ăsta îi spune, zice Domnul, pe ei cu putință totul celui ce crede. Și spune Biblia că dintr-o dată tatăl ăsta izbucnește în lacrimi și începe să spună, cred Doamne, cred Doamne. Și îi spune, bă, ce om extraordinar. Dar el și-o da seama că lângă el e regele universului care vedea prin cămașa lui. Lângă el e regele universului care vedea prin hainele lui, care se ducea direct în minte și în inimă. Și mi l-am imaginat eu pe Domnul, ce ai zis, mă? Bă, și dintr-o dată ăsta se resuscitează. Oh, ajută totuși necredinței mele. Dar cum, mă? Nu vi se pare că tare mult semănăm cu omul ăsta care uneori, așa, cât de puternic putem noi spunem? Noi credem! Dumnezeu poate! Dumnezeu nu pierde! Și la un moment dat, când ne dăm seama că uneori credința noastră e pusă la încercare, la un moment dat începem și noi, Doamne, stai un pic, încep să mă lupt, nu o scoatem în afară, că trebuie să dăm bine, luăm masca de credincioși. În schimb, în interiorul nostru, Doamne, stai un pic, că nu-i chiar așa, mi-e cam greu să cred asta, nu știu dacă Tu chiar o să poți. Vestitul meu, prieten, l-am spus prin tare multe predici, nu-i dau numele, dar o deveni vedetă printr-o acțiune a lui, toată, și mulți seamănă cu el. Toată lumea lăuda că ăsta își spăla mașina de 3-4 ori pe săptămână, când îi vezi, o duce la polișat de 2-3 ori pe an. Când îi vezi mașina, îți faci freza în ea de la distanță, lucește mașina lui, e impecabilă. La un moment, toți vorbeau, bă, vrei să cumperi mașina ei de la ăla, impecabilă, un negru, și așa trebuie să întreține greu negru. Bă, negru, zice, să strălucească în felul ăsta, să lucească în felul ăsta, să fie mereu curată. Și toată lumea lăuda, când vrei mașină, o cumperi de la ăsta. E o mașină extraordinară, întreținută, la întreține, mă, uite cum o spală, uite cum o curăță, uite extraordinară. Bă, și într-o zi am rămas fără mașină și îi spun, auzi, nu vrei să mă duci pe mine la o evanghelizare? Ba da, cum să nu? Și zic, bă, mă duc și eu cu vestita ta, mașina asta, super curată, super întreținută. Și eu aș vrea să o întrețin așa ca tine, mă, dar n-am vreme, toată ziua stau la spălătorie. Și la un moment dat mă urc în mașină și faptul că îmi plac mașinile, stau și încep așa și mă uit prin mașină și mă șochez. Mă, nu vine să cred. Zic, bă, m-am urcat în mașina bună. Să vedeți, pe la schimbător, semințe, coș de alune, pe jos, ciocolată, chipsuri. Bă, mi-am permis să ridic și covorașul, că mi-e prieten, Kinder Bueno topit de vreo 2 luni. Bă, ce e aici? Și să-i vedeți fața aia de om care toată ziua își menținea mașina curată în ochii noștri, și bă, știi, cu scuzele alea, bă, copii, n-ai ce face, că așa e cu pruncii, n-ai ce face. Și mi-am dat seama că tare mulți ca prietenul meu, cosmetizează exterior într-un mod impecabil. Și nu-ți dai seama ce e în interior până nu intri. Cel care intră în interiorul fiecărei inimi rămâne Dumnezeu, glorificat să-i fie numele. Și în dimineața aceasta vrea să intre în interiorul vieților noastre și să se uite Dumnezeu și să ne ajute să putem să luptăm cu duhul ăsta ciudat, numit necredință, pe care deseori îl mascăm cu o credință exterioară. Bărbatul ăsta al Bibliei o venit și o zis până la urmă și permiteți-mi încă o dată să reiau ideea asta, analizați-o bine. Doamne, cred! Păi cum să nu cred? Cred! Și la un moment dat, Domnul, bă, stai puțin, nu-i chiar așa. Eu te cunosc și te văd. Vezi că ăștia nu te știu, dar eu te văd, eu te știu. Și dintr-o dată omul ăsta capitulează și începe să spună, Doamne, ajută necredinței mele. Pentru că, dragii mei, lupta foarte puternică în inima unui om e lupta cu necredința, pe care omul nu prea vrea să o exprime, pe care omul nu prea vrea să o arate. Și acum vreau să vă arăt de ce se instalează necredința în interiorul omului. Că de ce omul își cosmetizează necredința asta ca să dea bine în credință în afară, asta am înțeles, să dăm bine în fața oamenilor, să fie bine. De câți am venit la biserică? De 40 de ani. Bă, crezi, cum să nu crezi? Păi, de 40 de ani aici. Crezi în Dumnezeu? Păi, sunt român, toți românii cred în Dumnezeu. Dar cum să nu cred? Normal că și eu cred. Și la un moment dat, necredința din interior o cosmetizăm bine. Dar vreau să vă arăt, ca să puteți demasca necredința asta, de ce se instalează necredința în inima unui om. De ce omul în fața situațiilor complicate tremură?
De ce omul în fața situațiilor extrem de grele, la care el nu mai poate să dețină controlul, începe să îi se bată genunchii de o la altă? De ce omul când stă în fața terapiei intensive, începe să nu mai poată să mai meargă înainte cu mult entuziasm? Unul din alți pretendea mei, la un moment dat, un alt frate pe care eu îl cunosc, la un moment dat i-a spus de nenumărate ori: bă, omule bun, pune mâna pe Biblie, pune mâna pe pocăință, înțelege că tu trebuie să-L crezi pe Dumnezeu, să nu mai joci teatrul ăsta cu necredința, să nu mai joci teatrul ăsta cu credința, să începi să-ți pui lucrurile așa cum Dumnezeu vrea. Și la un moment dat el vine și îmi spune: hai bă, pastore, că astea slogane așa pastorale, veniți să ne spuneți voi că noi trebuie să credem, că trebuie să credem. Dar eu cred, zice, eu cred că Dumnezeu e mare, eu cred că Dumnezeu nu mă lasă. I-a zis: bă, nu te mai juca cu credința și necredința, echilibrează interiorul cu exteriorul, că altfel e complicat. Și într-una din zile, omul ăsta de 130 de kg și 2 metri și un pic, la un moment dat, nevastă să are 50 de kg cu tăcu haine, ăsta îmi povestește, nevastă, mă întâlnesc cu ei și zice nevasta către mine așa: frate Alin, vreau să spun ceva. Muntele ăsta de om stătea undeva într-un colț, rușinat, cu capul plecat, te rog eu frumos să-i nu-i spui. Și spune: bai, spun, o zis, lasă să știe și el, te rog eu frumos să nu-i spui. Bă, și era atât de ciudată imaginea aia, dita mai muntele de om care mie îmi spunea că el e bine, că el crede, că e cu Dumnezeu, că nu-i frică de nimic, că el merge bine înainte, că nu-l poate zdruncina nimic, stătea rușinat într-un colț, te rog eu nu-i spune. Și la un moment dat nevastă s-o zis: bai, spun, și gata. Frate Alin zice: hai să-ți arăt eu cum arată de fapt omul ăsta care se dă mare și tare, că el crede, că el lui, că el poate, că nimeni nu-i ca el, că ce credincios e el. Și zice, într-o zi s-o dus și-o făcut analizele, că se simțea rău, n-o vrut să zică la nimeni. Când au venit rezultatele de la analize, eram în cabinet eu cu el și încă o doamnă doctor, la fel de, nu știu, 50 de kg, nu știu, grasă sau slabă, la fel de slabă ca mine. Și-o zis, la un moment dat, gândește-te, ăsta stătea stresat, se plimba pe acolo prin cabinet, n-avea nici cum curajul să, era super stresat să vină rezultatele. Și dintr-o dată doamna doctor îi spune așa: domnule dragă, din păcate trebuie să vă dau o veste pentru început tristă, după primele analize sunteți suspect de cancer. Și îmi povestea soția acestui bărbat, o zis, muntele ăsta de om, uite-te la el cât îi, când a auzit pronosticul medicilor, dintr-o dată cade jos, leșină, să prăbușește pe podea. Și-o zis eu cu doamna doctor, amândouă nu făceam chilele lui, trăgeam de muntele ăsta de om. Bă, fricosule, tu ai zis că tu crezi, tu ai zis că ai un Dumnezeu mare, hai sus! Că-o zis că ești numai suspect. O zis, m-am tot întrebat cum o să facă dacă medicii chiar pun diagnostic de cancer. Că el a zis, bă, cum bă? Că tu ai zis că tot timpul că tu crezi, că tu chiar că treci prin valea umbrei morții, n-ai nicio treabă, că tu ești tare, că tu ești bine, nu trebuie să-ți mai spunem noi, că viața ta e bună. Mi-am dat seama așa atunci încă o dată, cât de mult oamenii își maschează necredința și merg așa ani de zile și în fața unei situații mai complicate, omul se prăbușește și începe să strige doar atunci: ajută Doamne necredinței mele. Pentru că, dragii mei, ascultați-mă, primul aspect care instalează necredința în inima unui om. Și primul aspect care instalează necredința în inima unui om e relația șubrezită cu Dumnezeu. Când un om are o relație cu Dumnezeu în sincope, astăzi îs cu Domnul, mâine nu mai sunt cu Domnul. Astăzi îl cred pe Dumnezeu, mâine, dacă am ceva de făcut, ies din parametrii lui Dumnezeu, pentru că trebuie să dreg o problemă. Astăzi vin și cânt, îl laud, îl glorific pe Dumnezeu, mâine trebuie să stau într-un anume anturaj și cer care îl scoate pe Dumnezeu din context. Trăirea asta duplicitară îți șubrezește relația cu Dumnezeu și în momentul în care omul n-are o relație profundă, puternică cu Dumnezeu, strâns legată de Dumnezeu, în momentele complicate ale vieții, omul se bâlbuie. În momentul în care trebuie să strige către Dumnezeu și să spună: Doamne, mai intervino Tu, omul începe, știu că Tu ai milă, știu că Tu poți, și începe să-și pună pledoaria aia, da de îl convinge într-un fel sau altul pe Dumnezeu. Uitați-vă la oamenii Domnului care n-au avut o relație șubrezită cu Domnul, care au avut o relație profundă cu Domnul, care nu s-au jucat în două ape, care n-au trăit astăzi cu Hristos, mâine cu lumea, care n-au trăit astăzi cu divinitatea
mâine cu lucrurile stricate, care au rămas pe traiectoria lui Dumnezeu în fiecare zi. O, Petru și Ioan la Poarta Frumoasă, doi bărbați cu viața pusă înaintea lui Dumnezeu, nu cu relația subrejită, n-or trebui să facă acolo nu știu câte slujbe, să-L invoce divinitatea, Doamne, arată să vezi că ăștia să cunoscă, numai s-o duc și o spus, ascultă-mă aici, bărbatule, dă mâna, în numele lui Iisus Hristos din Nazaret, pe care noi îl trăim și îl cunoaștem, pentru care trăim cu toată inima, cu alte cuvinte, ridică-te sus și umblă. O, mie-mi e dor de oamenii ăștia, care credința care o exprimă de la învoane, în cântări, în sfaturile lor, atunci când vorbesc despre Dumnezeu, să devină realitate atunci când e mai mare nevoie și când vine cineva aici cu probleme, prăbușit și zdrobit, să se mai găsească mijlocitori curați, fără să aibă viața șubrezită și relația șubrezită, să mai strige către Dumnezeu, să mai coboare Dumnezeu, să mai facă să se cunoască că mai are Dumnezeu oameni plini de credință. Dar știți de ce ăștia sunt din ce în ce în tot mai puțin printre noi? Pentru că relația cu Dumnezeu e foarte, foarte, foarte șubrezită. Extrem de șubrezită. E în sincopele vieții. Faceți-vă acum analiza, sinceră, fiecare, eu de câte ori predic asta, mă analizez încă o dată. Și faceți-vă analiza vieții, că uneori strigăm și spunem pentru Dumnezeu până la moarte. Și mai apoi când stăm în fața unei probleme care trebuie să o rezolvăm și vine compromisul, la un moment dat încep și să zici, bă, totuși, n-am ce face, trebuie să o dreg cumva, că nu am cum, trebuie să o rezolv cumva, bă, mă blochez. Eu am venit din Austria în urmă cu 7 ani de zile, m-am dus la primărie și am închis tot. Am anunțat la primărie că noi plecăm în România, să ne închidă tot, alocații la copii, asigurări, tot, așa, ca un bun cetățean și creștin totodată. După un an de zile primesc o amendă de 5.000 de euro datorită faptului că mă anunțau ei că eu am plecat din Austria, că finanțele au plătit pentru mine tot felul de asigurări și eu n-am mai stat pe teritoriul Austriei și că pentru asta nu mai aveam dreptul să beneficiez de toate alea și trebuie să le dau bani înapoi. Eu când am primit aia, m-am dus liniștit în Austria, m-am dus la finanțe, eu am zis, stimată doamnă, că cred că e o greșeală. Dar nu e nicio greșeală. Păi eu am închis la primărie, trebuia să vă anunțe. O zis, doamna, păi aduceți foaie de la primărie. Oh, la fel de relaxat, mă duc la primărie, ba la ușe, bună ziua, vă rog tare mult să-mi dați o foaie cum mi-ați dat acum un an de zile, să le dovedesc celor de la finanțe că am închis, că am plecat ca un bun cetățean și creștin totodată, n-am făcut nicio șmecherie, vă rog tare frumos. Oh, doamna, aia foarte de treabă, sigur că da, poftiți foile pentru mine, soția mea, toți și 3 copii, plec, mă duc înapoi. Când mă duc din nou la finanțe, se uită doamna aia la mine și zice, am discutat și cu colegii mei. Dumneavoastră aveți foaia, ați închis la primărie, e adevărat, aveți dreptate, numai că totuși o mare problemă. Ce, doamnă? Zice, primăria trebuia să ne anunțe pe noi și primăria nu ne-a anunțat și ne-am plătit mai departe tot felul de asigurări. Și zice, e adevărat că nu-i vina dumneavoastră, dar nu-i nici a noastră, zis. E cu primăria. Uitați cum facem, zice doamna. Noi ne plătiți banii și mai apoi mergeți să dați primăria în judecată ca să rezolvați problema cu primăria. Doamnă, ați un pic. Păi și mi-am dat seama că îi arunc așa vina unei pe alții și eu rămâneam suspendat. S-a uitat doamna aia la mine și a zis, stai un pic, și a zis, doamne, dar nu-i corect, dar nu-i normal, îți cu foaia în mână, mi-am făcut partea ca un bun cetățean, nu-i corect! Doamna se duce înapoi în spate, discută cu colegii ei, vine înapoi și îmi spune, da, e adevărat, aveți dreptate, dar trebuie să înțelegeți că asta e legea, dar totuși vrem să vă ajutăm. Ce? Luați pixul și foaia și scrieți pe foaie cu pixul dumneavoastră că n-ați plecat în luna mai, pe propria răspundere scrieți, că ați plecat în luna noiembrie. Și atunci se consideră, chiar dacă ați închis la primărie, totuși ați mai rămas prin Austria și că ați plecat în luna noiembrie și atunci oarecum se justifică tot ceea ce noi am plătit pentru familia ta. Slavă Domnului! Ce mari minuni face Domnul, nu? Mai eram cu cineva, am luat pixul în mână, și am făcut cum fac majoritatea românilor. Am început să pun semne. Doamne, dacă nu-i voia ta să scriu, fă să se scurgă pasta din pix. Ați văzut oameni care, datorită necredinței lor, pun tot felul de semne din alea, Doamne, dacă plouă toamna, fă cumva, atunci eu te cred că tu ești mare.
Bă, așa m-am uitat și eu, m-am gândit. Bineînțeles că nu s-a scurs pasta din pic și mi-am dat seama și de ce semna berand l-am pus. Am pus pixul jos și am zis, îmi pare rău, nu pot. Doamna mi-a spus în limba germană ceva ce s-ar traduce în limba română, ești un nătăfleț, am vrut să te ajut. N-am ce să-ți fac. Cine era cu mine a zis, scrie mă, scrie. Am zis, nu pot. Eu am promis lui Dumnezeu că o să trăiesc în adevăr, că mi-e greu, că mi-e ușor, că e bine, că e mai puțin bine. Viața mea nu poate să fie în sincope. Viața mea nu poate să fie azi cu Dumnezeu, mâine cu lumea. Viața mea nu poate să rămână să penduleze între aceste două lucruri. Nu, eu trebuie să rămân strâns legat de Dumnezeu. Nu pot! Și Doamna a zis, eu am vrut să te ajut. Singurul lucru cu care m-a putut ajuta e că m-a lăsat să plătesc în rate. M-am urcat în mașină și am zis, Doamne, nu-i corect, nu-i corect. Și a zis, Domnul, bă, e corect. Pentru că datorită faptului că tu ai rămas în credința vie, ai ales să nu trăiești azi cu Dumnezeu, mâine cu lumea. Ai ales să rămâi pe traiectoria lui Dumnezeu, vei vedea mâna lui Dumnezeu și în situația asta și vei putea striga, Dumnezeu e mare, Dumnezeu merită crezut, Dumnezeu merită trăit, că Dumnezeu chiar nu pierde niciodată. Oh, se instalează necredința în interiorul omului și în fața situațiilor complicate dă îmbâlbâială datorită faptului că deseori când îi merg bine omul pendulează între Dumnezeu și diavolul. Trimite uneori Dumnezeu la tine un înger. Hai să te salvez. Bă, și vine câte un înger din cer, într-un fel sau în altul, permiteți-mi parafrazarea. Și vezi oarecum că e coordonarea lui Dumnezeu, dar trebuie totuși să te lași pe mâna lui Dumnezeu. Trebuie să te lași pe cum Dumnezeu coordonează. Tu nu deții controlul deloc, doar Dumnezeu îl deține. Dar îți arată Dumnezeu soluția. Și zice Dumnezeu, uite, asta e soluția. Tu nu deții controlul, tu trebuie doar să mergi după soluție. Și pentru faptul că s-a instalat în interior necredința, ți-e frică să mergi după soluția lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte de Petru în închisoare. Doamne, iubesc momentul ăsta, ascultați-mă. Petru în închisoare, în lanțuri. Dintr-o dată vine îngerul Domnului și spune una din traduceri spune așa, îngerul în toiul nopții îl ghiontește pe Petru. Imaginați-vă momentul, îi dă un col la Petru. Petre, hai! Cine ești tu? Îngerul lui Dumnezeu. Păi și de ce ai venit? Să te scot de aici. Bă, lasă-mă, te rog, aici. Nu mă mai tot bontuză de cap. Ăștia când m-au băgat aici, m-au bătut de numai. Lasă-mă aici. Bă, nu mă crezi că te pot scoate. Dar, bă, te cred, o fi zis până la urmă Petru. No, dacă tu crezi, trebuie să vii după mine. No, ia-te după înger dacă ai curaj. Ia-te după soluția lui Dumnezeu, ia-te după varianta lui Dumnezeu. Când s-a instalat necredința, nici varianta lui Dumnezeu nu-ți mai vine să o mai creezi. Pentru că trebuie să te lași pe mâna lui Dumnezeu. Ia-te după varianta lui Dumnezeu. Permiteți imaginației mele, au discuție lui Petru cu îngerul. Bă, îngerule, ăștia când m-au băgat aici, m-au bătut de numai. Te rog eu, lasă-mă în pace. Două straje erau, una aici, una mai încolo. Ascultă-mă, ăștia-s răi. Te rog eu să nu cumva să cadă lanțurile astea că se trezesc. Puf, dintr-o dată cad lanțurile. Noi ia luați dumneavoastră niște lanțuri din alea și puneți-le la urechile unuia care doarme și dați-le drumul pe parchet sau pe grese. Dați cu lanțurile alea de pământ să vedeți dacă se trezește sau nu. Mi l-am imaginat pe Petru când au căzut lanțurile. Petre, te lași pe mâna lui Dumnezeu. Până la urmă Petru spune, mă las, ce să fac, îl crezi pe Dumnezeu? Păi îl cred, cad lanțurile. Mi l-am imaginat pe Petru să fie uitat la străjerii aia. Bă, nu se trezesc, fără aia o ia duș, nu s-au trezit. M-am uitat la înger, mi l-am imaginat eu, bă, Petre, tu nu înțelegi că acolo unde coboară Dumnezeu și unde omul se lasă pe mâna lui Dumnezeu și îl crede pe Dumnezeu, acel om poate să vadă biruința lui Dumnezeu. Se ridică Petru și zice, îngerul, hai după mine. Imaginați-vă pe Petru că mere tiptil după înger. Vine și zice, Biblia, ajung la cea de-a doua strajă. Îngerule, pe vârfuri, că i-am urbătut când m-or băgat. Tu zbor de unde ai venit și o rămân singur să iau bătaia, pe vârfuri. Dar la un moment dat zice Biblia că trec și cea de-a doua strajă, că Petru se ținea după înger. Știți de ce Petru se ținea după înger? Pentru faptul că Petru n-avea viața în sincope. Pentru că Petru era încredințat că Dumnezeu nu-l lasă. Pentru că Petru credea din toată inima că Dumnezeu nu pierde niciodată. Asta e dovada încrederii. Nu că stai să vezi cum Dumnezeu va face. Și dovada încrederii e că tu te lași pe mâna lui Dumnezeu. Pleci pe varianta lui Dumnezeu. No, bine, până aici a fost, bă, dorm dusă, ăia la alții arăsforie de numa, trece Petrule, ai cum de-o ieșit, bă, îngerule. Dar la un moment dat zice Biblia că ajung înaintea ușii de fier. Eu am trăit într-un bloc comunist. Până să apară interfoanele și termopanele, am avut
o ușă la scara blocului care când se trântea, zdrângănea de te trezea din toate somnurile tale. Aveam o vecină la parter, ea ne-o chinui copilăria și noi bătrânețea. La un moment dat, noi urcam ca și copii, noi stăteam și la etajul 4. La un moment dat, intram în scară și uitam ca și copii că vine ușa aia și se trântește, că era din fiernă la puternic. Și urcam, pe la etajul 1 ne aduceam aminte, oi, se trântește ușa. Și dintr-o dată zdrângânea ușa aia, n-ajungeam bine la etajul 2, că vecina noastră era deja și ne strigă, care sunteți, mă? Că pune o mâna pe tine. Eram deja sus, asta era bine, ne menținea condiția fizică. Imaginați-vă-l pe Petru costat în fața unei astfel uși de fier. Nouă, îngerule, ce facem? Până aici a fost cum a fost. Petre, tu crezi sau nu crezi? Până aici ai crezut. Și vrei să te întorci înapoi? O fi zis Petru, îngerule, nu mă las, te rog să mă duc înapoi să-mi pun lanțurile. Că atunci când se zdrângănește ușa asta, ăștia să trezesc, măcar să mă vadă la locul ăla. Te rog eu. Nu. O stat Petru lângă înger și a zis, ce facem, îngerule? Uite-te bine. Te-ai lăsat pe mâna lui Dumnezeu, l-ai crezut pe Dumnezeu pentru că viața ta nu e în sincope. Pentru că viața ta nu e ascult Dumnezeu mâine cu lumea. Privește ce face Dumnezeu. Și zice Biblia că ușa de fier s-a deschis singură, fără de ajutorul vreunei mâini omenești. Petru a fost primul care a văzut ușile culisante de la Peco. Uite, cam așa o să fie, Petre, în viitor. Cam așa o să se deschidă singure. Și a ieșit Petru afară, pe ușa deschisă singură, care nu a mai zdrângănit, care nu a mai făcut gălăgie. Și zice Petru așa, cu adevărat, acum cunosc că Dumnezeul meu e un Dumnezeu mare. Pentru că, dragii mei, ascultați-mă bine, joaca cu pocăința, cu Dumnezeu, cu credința, azi cu Dumnezeu, mâine cu lumea, azi cu Biblia, mâine cu lucrurile stricate, produc necredință în interior, pe care ești nevoit să o maschezi, să dai bine. Dar vine testul credinței tale și acolo ești dărâmat. Ascultați un al doilea lucru care pune în inima omului necredință. Datorită faptului că omul, deseori, este ghidat în viață și se lasă ghidat și îl crede pe un Dumnezeu al culturii, nu pe Dumnezeul Scripturii. Notați asta! Știți de ce de multe ori necredința se pune în inima omului? Pentru că tare mulți oameni îl cred pe un Dumnezeu al culturii. Ați auzit exprimarea, așa a fost la noi? Ați auzit exprimarea... Așa a fost pe vremea noastră? Noi am venit din zona X, noi am crescut în casa cu tare, noi am crescut... Și oamenii se ghidează deseori, din păcate, de foarte multe ori, după un Dumnezeu al culturii în care ei au crescut, în care ei s-au format. Și uită că, de fapt, adevăratul Dumnezeu e relevat de Biblie, e Dumnezeul Scripturilor, nu e Dumnezeul culturii mele. Și deseori când omul îl bagă pe Dumnezeu în niște limite a culturii lui, a zonei în care s-a născut, a prietenilor pe care i-a avut, a comunității în care s-a dezvoltat și la un moment dat îl îngrădește pe Dumnezeu doar în niște bareme ale minții lui și ale culturii în care el a crescut, nu mai poate să vadă măreția și splendoarea Dumnezeului Bibliei. Dumnezeu e mare. Biblia arată un Dumnezeu suveran. Îmi zicea anul ăsta în Israel un evreu în felul următor. Alin, nu vi se pare că voi ați greșit? Cu ce? O zis, voi deseori cunoștea România, cunoștea zona noastră, cunoștea cei din denominațiunea ortodoxă, pe noi cei din denominațiunile evanghelice. Zice, eu am prieteni peste tot. Dar zice, știi care e greșeala majora voastră? Care, frate? O zis, greșeala majora voastră este că voi l-ați luat pe Iisus Hristos, l-ați dus în România, l-ați făcut cetățean român și l-ați obligat să gândească ca și voi. Și aveți impresia că Iisus gândește ca la voi în România. Bă, și am stat și m-am uitat la el, un om în vârstă, 70 și ceva de ani. Și a zis, nu crezi? Bă, și am început să fac o analiză sinceră. Bă, hai să fim sinceri. Bă, da. Deseori l-am înghesuit pe Dumnezeul cel atotputernic în gândirile noastre. Că așa am crezut noi, că așa ne-a spus nu știu cine, că așa ne-a spus cândva cineva. Ascultați-mă bine, toate spusele cuiva trebuie să bată în Biblie. Și dacă spusele cuiva bat 100% în Biblie, e Dumnezeul Scripturilor, glorie lui Dumnezeu. După ăsta trebuie să ne ghidăm în fiecare zi. Dar l-am luat deseori, l-am înghesuit în mintea noastră, l-am înghesuit în, în, în,
în forma noastră de gândire și noi credem că Dumnezeu doar așa se comportă. Și în momentul în care limitezi pe Domnul în forma ta de gândire, se instalează necredința. Că uneori problemele sunt peste puterea ta de gândire. Și acolo deja tu nu mai ai acces. Acolo te-ai blocat. Acolo vii și spui, nu, Dumnezeu, ce faci acum? Mi-aduc aminte, îmi povestea un prieten de-a meu, păstorul, zis, Alin, gândește-te că a venit la mine în biserică o fată tatuată toată. Are tatuaj de aici de pe barbă, se duce pe gât în jos, tot gâtul e albastru, e tatuat tot. A venit în biserică. La un moment dat, fata asta, pentru faptul că în adolescență a fost într-un anturaj greșit, a luat-o de-a dreptul razna, dar într-o zi l-a cunoscut pe Iisus Hristos al Bibliei. A venit și s-a prăbușit, o zis, Alin, o căzut fata aia jos, o plâns două ore într-una. Am putut să discut cu ea o discuție extrem de matură și mi-a spus, frate păstor, eu trebuie să mă întorc la Dumnezeul care îmi vibrează în inimă. Eu trebuie să mă întorc la Dumnezeu. O zis, bă, până aici a fost bine. După aia am luat-o, zice, și am dus-o la botez. Și când am băgat-o în apa botezului, după o bună bucată de vreme, de venit la biserică, de schimbare radicală, de faptul că fata asta și-a pus toată încrederea în Dumnezeu, o zis, când am venit cu ea la botez, am motivat cumva, fraților, știți dumneavoastră că Domnul schimbă, că inima omului, că să vedeți, bă, cumva am motivat-o. O zis, dar a trecut timpul, că și cântă frumos și mi-a dat într-o zi bilet, pot să cânt și eu o cântare? Dar cum să o pun pe asta în față? De ce? Că ăia cu necredință în inimă vor judeca? Că ăia care doar își maschează iubirea față de semeni? Că ăia care doar vorbesc de un Dumnezeu care scoate oameni din păcat, dar care nu se mai bucură când mai văd un nenorocit din ăsta, că vine la lumina Evangheliei? De aia? Îți bă, mi-a fost greu, du-te-mă și pun-o. Pentru că ascultați-mă bine, uitați-vă în Scriptură, veți vedea tot felul de oameni care s-au întors la un Dumnezeu al Bibliei, care s-au întors să-L creadă și să-L slujească pe Dumnezeul mare. O, în momentul în care nu-L bași pe Dumnezeu în baremele gândirii tale și începi să-L vezi pe Dumnezeul Bibliei și a Scripturii, vei putea să vezi măreția și splendoarea lui Dumnezeu. Și când vei deveni conștient de splendoarea și de superbitatea lui Dumnezeu, necredința fuge, se instalează credința unui Dumnezeu superb din toate punctele de vedere și stai în fața valurilor și le spui, valurilor, Dumnezeul meu cel suveran, bă, vă liniștește imediat, pentru că rămâi un om încredințat că Dumnezeul Bibliei, un Dumnezeu extraordinar, tronează în inima ta pe deplin. Eu m-am născut și am tot zis asta des în casă de slujitor, mai apoi tata a devenit păstor. Mi-am luat nevastă tot fiică de păstor. Vă imaginați ce discuții avem când eu mă duc acasă la tata și la socru? Și auzeam deseori următoarea exprimare, pe vremea noastră. Mi-e rău când aud asta. Pe vremea noastră. Serios? Pentru că, dragii mei, îi spuneam într-o zi unui frate mai în vârstă, bun prieten cu mine, drag inimii mele, frate, nu mai zic pe vremea noastră, știi când ai voie să zici, dar nu mai poți, când ești în sicriu, ți s-a dus vremea, cât timp ești încă în viață, cât timp încă mai poți să mai respiri, cât timp încă poți să te mai rogi, cât timp încă poți să mai arăți pe Dumnezeul Bibliei, vremea ta! O, Eminescu, dragul nostru poet, a spus la un moment dat în felul următor, prin trecutul-ți mare, mare-s viitor. Și noi românii cam aici pendulăm între marele trecut care l-am avut cândva și mereu cu gândul la marele viitor care o să-l trăim cândva. Și uităm să mai trăim prezentul cu un Dumnezeu suveran. Știți ce așteptați toți? Ca mine, de altfel. O trezire din aia spectaculoasă, corect? Așteptăm trezirea. Și până nu vine trezirea spectaculoasă, stăm toți, ne uităm unii la alții. Știți de ce? Că deseori nu l-am mai înțeles pe Dumnezeul superb al Bibliei. Cât timp suntem în viață, cât încă respirăm, cât încă mai mergem pe picioarele noastre, dragii mei, frați și surori, iubiți prieteni, e vremea în care putem să-L trăim pe Dumnezeul cel suveran, e vremea în care putem să-L trăim pe Dumnezeul Scripturii. Vă rog din toată inima, nu-L mai înghesuiți pe Dumnezeu în idei proprii, nu-L mai înghesuiți pe Dumnezeu în păreri personale, nu-L mai înghesuiți pe Dumnezeu doar în cultura noastră. Greșim enorm. Lăsați-L pe Dumnezeu să rămână Dumnezeu. E Dumnezeul care face tot ce vrea și cum vrea El. Că El e suveran.
frate, la noi nu se poate așa. Hai mă, serios, dar de ce nu se poate? La noi nu se poate așa. Dragii mei, tot ce rămâne între aceste două coperți ale Bibliei e din partea lui Dumnezeu. Lăsați-le să rămână așa, că altfel se instalează necredință. Și la un moment dat, încă o dată repet ca să țineți bine minte și să notați asta. Când s-a instalat necredința că tu l-ai băgat pe Dumnezeu între astea două bareme și problema ta e peste baremele alea, ai intrat în ceață. No, ce facem acum? Mi-aduc aminte de o mamă. Îmi povestea la un moment dat o mamă că s-a dus la spital. O mamă care l-a crezut pe Dumnezeu din toată inima, care nu l-a înghesuit pe Dumnezeu în anumiți parametri ale gândirii ei, care a trăit cu toată inima pentru Dumnezeu fără să fie o viață în sincope. Și la un moment dat era cu fiica ei de 17 ani și fiica ei de 17 ani, când a fost întrebată de doamna doctor înainte să le dea verdictul, voi ce, tu câți ani ai? Eu au zis, am 18. Dar au zis, frate Alin, am zis 18 ca să mă lase și pe mine acolo să ascult verdictul lui mama, că dacă afla că-s minoră mă dădea afară din cabinet. Și am zis 18. Și doamna doctor îi spune, îmi pare rău că trebuie să vă dau o veste tristă, mama voastră are cancer în metastază, 6 săptămâni și va deveni istorie. Mergeți acasă, faceți-i toate poftele, bucurați-o, trăiți frumos lângă ea, faceți-o să aibă momente frumoase că pleacă. Fica asta, în disperarea și în durerea ei, pune mâna pe telefon și sună frățiorii mai mici de acasă și la un moment dat îi spune, le spune așa, nu putem să o condamnăm, chiar dacă nu a avut cea mai inteligentă acțiune, o zis, dragii mei, mama are cancer, în metastază, doamna doctor a zis că în 6 săptămâni moare, dragii mei, o zis, vă rog din toată inima, când vin cu mama, să o prețuiți, să o iubiți, să nu o lăsați să sufere, să nu mai trântiți ușile, că mai avem doar câteva săptămâni. Vă imaginați ce-a făcut fata asta în casă, ce stres o băgat în frățiorii ei mai mici? Dar o mamă înțeleaptă care a putut să-și dovedească încrederea într-un Dumnezeu mare, că ăsta e testul. Testul nu-i de la amvoane. Testul nu-i când stăm cu Bibliile mari și negre și le spunem la alții, Dumnezeu e mare. Testul deseori e terapia intensivă. Testul e când îți pleacă pruncul de acasă. Testul e când tu nu mai deții controlul deloc. Testul când trebuie să te lași pe mâna lui Dumnezeu. Testul când trebuie să-L crezi pe Dumnezeul care e peste puterea ta de gândire. Și ia femeia asta telefonul și îi spune copiilor de acasă o zi la fiesta, dă să le spun și partea mea. Și au pus mâna pe telefon și au zis, dragii mami, e adevărat, așa cum v-a zis Larisa, eu sunt bolnavă de cancer și medicii au spus că mai am 6 săptămâni, dar țineți bine minte, Dumnezeul pe care eu îl cred, am să-l rog din toată inima să mă mai lase mamă între voi, să vă mai crești și să vă mai spun în fiecare zi că Dumnezeul Bibliei rămâne suveran. Și veți vedea că în casa noastră se va mai putea striga victorie. Și eu mă uit la ei și le întreb, și de cât timp s-o derula povestea asta? Și fata cu lacrimi în ochi se uită la maică-sa și maică-sa cu zâmbetul pe buze îmi spune, de peste 6 ani. Dar ce s-a întâmplat? O schimbat Dumnezeu? O putut Dumnezeu să întoarcă lucrurile, da, dar știți de ce? Pentru că mama asta îl credea pe Dumnezeul Bibliei. Pentru că, dragii mei, pierdem deseori când îl băgăm pe Dumnezeu în tiparele noastre și spunem, ascultați o vorbă ilegală, nici Dumnezeu nu mai poate. Dragii mei, nici la supărare să nu o exprimați, că e grav. Bunii mei prieteni de la satul Mare George și cu Ligia, undeva într-un an de Crăciun, 25 decembrie, dacă nu greșesc eu, sau 24, au un grav accident rutier. Și în acel accident rutier le pleacă ambii copii din lumea asta. Îmi povestea George și cu Ligia povestea lor dureroasă și tristă. O zis, frate Alin, pe ăla mic nu l-am găsit. L-a aruncat 20 de metri din mașină când s-a rostogolit. Avea 2 luni, 1 lună jumate, undeva pe aici. Pe ăsta mare de 2-3 anișori, zice, l-am găsit, l-am pus pe capota mașinii, care au căzut tot așa pe roți la un moment dat, l-am pus pe capota mașinii și am zis, Doamne, te rog, nu-mi lua copilul. Dar Dumnezeu alege să le ia la George și la Ligia ambii copii, mor amândoi. Au stat în spital vreo lună și ceva, în timpul mormântării George era în spital. Ligia o sta mult timp pe morfină. La un moment dat,
și au revenit, m-am întâlnit cu ei după toată încercarea asta lor. La Ligia i-au spus medicii că nu vor putea să aibă copii niciodată. Niciodată nu vor putea să mai aibă copii. Și la un moment dat m-am întâlnit cu ei la un restaurant. Și mi-au povestit. Și a venit o fetiță a altei familii lângă noi și George și cu Ligia o luau în brațe și o strângeau la piept și spunea: uite, așa era și a noastră, uite, așa erau și ai noștri. Uite, zice, dacă Dumnezeu ne-ar mai fi lăsat, frate Alin, dar noi iubim copiii. Doi deodată. Și Ligia îmi spune cu lacrimi în ochi: și să nu mai putem să mai avem? De ce? Și la un moment dat, cu lacrimi pe ochi, în ochi, dar cu zâmbet pe buze, îmi spuneau: dar frate Alin, în toate astea rămânem credincioși lângă un Dumnezeu care nu ne lasă, lângă un Dumnezeu care nu ne părăsește, lângă un Dumnezeu al Bibliei care ne-a promis că va rămâne lângă noi. Și zic: voi îl credeți pe Dumnezeu al Bibliei? Da. Voi îl credeți pe Dumnezeul Scripturii? Da. Hai să facem o rugăciune. Hai. Ascultați-mă, era ciudată imaginea. S-au pus amândoi cu coatele pe genunchi, ori pleca capetele. Se uita lumea la noi în restaurant. Eu le-am zis: mă rog, dacă să mai schimb un pic atmosfera, am zis: da, ascultați, de vă dă Domnul un copil, mă chemați la binecuvântare. Da, au zis: da, te chemăm. La un moment dat își pun coatele pe genunchi, își apleacă capul, eu pun mâna pe capul, pe capetele lor și spun: Doamne, Tu, Dumnezeul suveran, peste viacuri rămâi același, fă să se mai cunoască în casa lui George și a lui Ligia că Tu ești mare, că Biblia te prezintă ca un Dumnezeu suveran, că ăștia te cred pe Tine. Și erau doi tineri care au trăit o viață curată și sfântă, nu în sincope. Doamne, unde ești? Fă să se cunoască și mai dă-le copii. După 7 luni de zile mă sună George. Când nu mă sună George, foarte rar, când văd numărul lui mă șochez. Zi, George: frate Alin, Ligia e însărcinată. Și știm și ce o să avem. Și ce am stat până când ne-a zis medicul ce o să avem. Și ce o să aveți, George? O fetiță. Oh, și mai apoi Dumnezeu le-a dat a doua fetiță. Că Dumnezeul Bibliei rămâne suveran peste toate. Nu-L mai băgați pe Dumnezeu în gândirile noastre. Și băgați-L pe Dumnezeu și încadrați-L între paginile Sfintelor Scripturii. Dumnezeu rămâne același. O, datorită unor culturi, vine câte unul și spune: bă, tu nu te mai ruga, că pe tine nu te ascultă, că tu ești praf. De eu vă întreb pe voi, Bartimeu a fost sfânt? L-ați găsit prin ceva, printre sfinți, pe undeva? Un nenorocit strigă de jos: Iisuse, Fiul lui David, ai milă și de mine! Pentru că Dumnezeul Bibliei e atât de plin de dragoste față de oameni și mai vrea să mai coboare lângă ei. 3. Ascultați-mă, deseori în viață omul are parte de instalarea necredinței în interiorul lui datorită lipsei de disciplină. Ascultați, eu am fost unul din pastorii care m-am dus mult pe predici motivaționale. Să mergem să motivăm pe oameni, să-i motivăm. Și am mers și alți colegi de-ai mei, mai ales din latura evanghelistică, noi mergem pe latura asta, hai să-i motivăm pe oameni. Știți ce mi-am dat seama într-o zi? Când ni se regată motivațiile, ce facem? Când nu mai putem să-i mai motivăm pe oameni. Când stai în fața copilului tău și nu-l mai poți motiva să creadă, ce faci? S-o bloca tot? Pentru că, ascultați-mă bine, omul trebuie să trăiască înaintea lui Dumnezeu o viață disciplinată. Disciplina e sfântă. Și când nu mai ai motivație, rămâi cu disciplina. Știți dumneavoastră de ce oamenii nu mai citesc din Biblie? Auzi, frate Alin, eu nu mai citesc din Biblie că nu-s motivat să o citesc, că nu înțeleg nimic. Și pentru faptul că nu-i motivat, că el nu pricepe nimic, nu mai citește. Dar Biblia se citește pentru că e o disciplină a vieții. Frate, știi de ce nu mă mai rog eu? Că eu mă pun pe genul la mine în cameră și bă-s beton, nu mai simt nimic. Ascultați-mă bine. Sunt oameni care, din păcate, poate nu mai sunt motivați așa de ani de zile. Și nu mai fac, și nu se mai roagă, și nu mai cântă, și nu mai citesc Biblia. Și asta pentru faptul că nu mai au o motivație lăuntrică, să nu cumva să credeți că îi absolvă de disciplina asta, nici pe departe. Și când nu mai ai motivație, rămâi cu disciplina. Și ești un om disciplinat. Și începi într-o disciplină sfântă să continui să faci ceea ce Dumnezeu vrea. Dar care dintre dumneavoastră pleacă de fiecare dată la lucru cu un chef extraordinar? Cântând, treceți batalioane românii carpații.
care, bă, mă duc, deșteaptă-te român în fiecare dimineață, plec la lucru. Care dintre dumneavoastră, mai ales lunea, vorba populară românească, nici iarba nu crește. Te trezești luni dimineața, numai chef de lucru n-ai, dar de ce te duci la lucru? Că ești disciplinat, corect? Că trebuie să te duci. Că e obligatoriu să te duci. Că dacă nu te duci, nu-ți mai vine salarul, nu mai ai resursă. Dar de ce trebuie să trăiești din Biblie? De ce trebuie să citești din Biblie? Că trebuie. Că dacă nu mai citești din Biblie, nu mai ai resursă. Dar de ce trebuie să te rogi? Că ești disciplinat. Și dacă nu mai faci într-o disciplină sfântă, nu mai ai resursă. Oh, și când nu mai vine resursa lui Dumnezeu, vin alea ale diavolului, se instalează necredința și când te pui la un moment dat în fața unei situații complicate, ai vrea să te mai agăți de ceva și n-ai de ce să te agăți. Că Dumnezeu ți-ar spune, bă, dacă erai disciplinat, în 22 octombrie îți vorbeam prin Scriptură. Dar tu ai sărit peste ziua aia. Dacă vă întrebați de ce uneori vă luptați cu necredința în interior, dar o mascați bine în exterior, ăsta e unul din răspunsuri. Datorită faptului că omul nu mai e disciplinat în tot ceea ce înseamnă Dumnezeu. Auziți ce zice Domnul, acest soi de draci este doar cu post și cu rugăciune. Și postul și rugăciunea e o adevărată disciplină. Și postul și rugăciune. Și în ultimul rând, ascultați-mă bine. Ca să poți să demaști necredința din viața ta și să o scoți afară, în al patrulea rând, e obligatoriu să înțelegi că în viață n-ai voie să amâni lucrurile importante. De ce nu mai cred? Dar eu de ce nu mai cred? De aia! Uite de aia! De ce nu mai cred? Pentru că ți-a dat Dumnezeu de nenumărate ori timp să te ocupi de lucrurile importante. Te-ai dat cu piciorul în ele. Ascultați! Domnul vine să-l vindece pe copilul ăsta chinuit de un duh necurat. Copile, vin aici. Tu ești taică-s-o, da, vin aici. Am o întrebare pentru tine. De cât timp îi vine la copil așa? Și permiteți-mi acum să-mi schimb tonalitatea și modul de exprimare ca să înțelegeți mai bine ce a vrut să spună Domnul. Ce credeți, că nu știa? El care le cunoștea gândurile la farisei, la cărturari, la aia care îl vorbeau și gândeau de rău. Pe el știa, credeți că gândul ăsta nu-i știa, nu-i știa viața? Ba da, ia vino aici, mă, vino aici, vino aici. Tu ăla care te plângi că nu-ți merg lucrurile bine, tu ăla care te plângi că totul e dezastru la tine, tu ăla care te plângi că Dumnezeu nu intervine, ia vine aici, zice la tatăl ăsta, ia spune tu să audă toți, hai, cât de tată iresponsabil ești, ia zi să audă toți, de cât timp îi vine la copilul ăsta așa? Ei, când își dă seama ăla de fapt ce vrea să întrebe Domnul, capul în pământ, din copilăria lui. Bă, serios? Tu din copilărie l-ai lăsat așa? Ai trecut peste un lucru atât de important și ți-ai lăsat copilul chinuit din copilărie? Serios? Și îl închideai și îl ascundeai într-o cameră și puneai lacăte că diavolul ne chinuia în toate felurile și nu mai vrea să-l vezi, dar în loc să-l iei să te ocupi de problema lui, ai stat relaxat când ai avut tu chef? Și mai apoi, când nu te ocupi la timp de lucrurile importante, la un moment dat nici nu-ți mai vine să te mai ocupi. Și se instalează necredința și spui, nici Dumnezeu nu mai poate. Știți că Dumnezeu îți dă timp să mergi să-ți mai ceri iertare? Știți că Dumnezeu îți dă timp ca să te duci să îți mai strângi frații în brațe? Știi că Dumnezeu îți dă timp să o mai suni pe maică ta în România și să-i spui că o iubești și că îi mulțumești pentru toate nopțile nedormite? Că-ți crezi că ai tăi și ai vrea să vină să te ia în brațe și să spună, mami, ești cea mai specială mamă. Oh, și pleacă mamele din lumea asta și mai apoi îți dai seama că tu n-ai făcut lucrurile importante la timp. Și când nu faci lucrurile importante la timp, ascultați-mă bine, când nu te rogi la timp, când nu cânți la timp, ce zice Biblia despre rugăciune? Când trebuie să se roage omul? La vreme? Și de la vreme. Adică tot timp. Rugați-vă neîncetat. Dar omul nu-și face timp pentru lucrurile bune. Bă, du-te și întinde o mână, fă o faptă bună, fă ceva ca Dumnezeu să se vadă. Bă, lasă zgârcenea aia care ți-o stors viața. Bă, lasă gândirea aia care îi judecă pe alții. Bă, omule, du-te și zi un cuvânt de ridicare. Strânge pe cineva în brațe. Mulțumește lui Dumnezeu pentru cei de lângă tine. Fă lucrurile importante la timp. Mă duc deseori la mormântări și văd cum se laudă oamenii. Și pe unii din nefericire pentru ei mai și cunosc. Și mă uit așa și mi-ar veni să strig, bă, fățarnicule, taci din gură,
L-ai stors pe ăsta toată viața, l-ai chinuit și l-ai... Acum, dintr-o dată, a fost cel mai bun. Dar zic că e cel mai bun cât îl ai lângă tine. Dar spune-i soțului tău astăzi că ți-o dat Dumnezeu cel mai special soț. N-ați mai spus de vreo 22 de ani. Spune-i soției tale că ți-o dat Dumnezeu cea mai specială soție. Dragii mei, ascultați-mă bine. Trece viața pe lângă noi și dăm cu piciorul lucrurile importante. Și când nu te ocupi de lucrurile importante pe care Biblia ți le arată la timp, pierzi. Pierzi. Pierzi acea credință care să te facă să-L vezi și să-L simți pe Dumnezeu. Poate v-am mai zis asta. Nu mi-am propus să o spun, cu asta închei. Poate cuiva prinde bine. Eu am fost pus în fața unui test al credinței de nenumărate ori. Dar într-una din zile, cel mai mic copil al nostru avea 5 ani pe atunci, Darin. Și-o spart ochelarii și-o trebuie să mergem cu el la medic ca să îi facem alți ochelari. Momentele alea pe care le-am trăit, nu mai vreau să le mai trăiesc niciodată. Eu am rămas cu ceilalți doi copii mai mari, cu Mateo și cu Carina, undeva afară. Andrei era cu Darin în cabinet și dintr-o dată îmi dă Andrei mesaj: vino de urgență în cabinetul numărul 6. Intru în cabinet la doctor, un cabinet alb, luminos, cu niște lumini puternice. Andreea stătea undeva într-un colț pe un scaun, se scutura de plâns. M-am gândit, bă, ce s-a întâmplat? Domnul doctor zice, sunt de statul băiatului? Da. A zis, îmi pare rău că vă dau o veste tristă. Băiatul dumneavoastră cu un ochi vede doar 60% și cu celălalt ochi nu vede deloc. Și eu, bineînțeles, că m-am arătat așa total neîncrezător, că nu mi-am dat seama, da, de unde? Nu credeți? Nu. Hai să vă arăt, o zis. O luat un plastur, i-a pus pe ochiul ăla cu care vede doar 60% și mă trage așa deoparte și spune, Darin, caută-l pe tati. Și Darin întinde mâinile și spune, tati, nu te văd. Mă, în momentul ăla am crezut că pică tavanul prin ăsta. Darin, tati, dar nu te văd, o zis, nu văd nimic. O zis medicul, s-ar putea să îi meargă cu o operație, dar nu vă garantez că iasă. Costă și câteva mii de euro și nici nu vă garantez că iasă. Dar să nu vă judece când va crește mare, că n-ați făcut pentru el tot ce s-a putut, ar fi bine să o faceți. Datorită unei anestezii generale pe care Darin ar fi trebuit să o suporte, atunci Andreea pentru un moment n-a fost decisă și a zis, nu, plecăm. Am plecat, ne-am urcat în mașină, gândiți-vă la atmosferă, ăștia doi mai mari. Andreea plângea de numai, eu nu știam ce să zic. Și spunea într-una, de ce, Doamne, de ce, Doamne, Darin să nu vadă, de ce, Doamne? Și ăștia mai mici, copiii erau speriați, șocați. Și eu, ca să o liniștesc, i-am zis, stai mă liniștită, că nu e un singur medic. Îți ața medici aici, las că-ți mai dă unul cu părerea și cred că o fi bine. Mereu la cel de-al doilea medic, la Deva. După 2 ore de consult, cel de-al doilea medic la un moment dat îmi spune, domnul Alin, trebuie să vă dau o veste tristă, băiatul dumneavoastră cu un ochi vede doar 60% și cu celălalt ochi nu vede deloc. Eu mi-am pus speranța în operația medicului de la Timișoara, dar zici că mi-a citit gândurile și a zis, de cumva vă gândiți la vreo operație, nu se face niciunde în lume că nervul e afectat. Eu cu Andreea ne-am uitat unul la celălalt, simțeam că vibrează încăperea aia, am zis, pică tavanul pe noi, Doamne, ne-am urcat a doua oară în mașină. Sub aceleași stări, sub aceeași durere, lângă aceiași copii. Am ajuns acasă. Noi am tot dat telefoane și le povesteam părinților noștri și copiii auzeau totul. Carina mea avea 7 anișori pe atunci. La un moment dat mă cheamă și îmi spune, tati, vreau să spun ceva. Zic, Carina, nu-L mai vreau pe Dumnezeul tău. Bă, în momentul ăla am simțit că se dărâmă casa. Nu știam cum să reacționez, ce să-i spun, cum să zic, cum să fac să fie bine. Prima mea reacție a fost să-i spun, bă, Carina, ia-ți maimuțoii și pleacă în cameră și joacă-te cu ei, că astea nu-s chestiuni de tine. Ce-s cu vorbele astea? Dar m-am gândit și m-am uitat la durere, că eu continuat și au zis, tati, de ce medicii au zis că dacă Darin își pierde și ochiul ăla, o să-l ducem de mână? De ce nu pot să am un frățior care să vadă cu ambii ochi? De ce? Unde-i Dumnezeu? Pentru care ne lași toată ziua singuri. Unde-i Dumnezeu? Nu-L mai vreau! Bă, vibram din toate încheieturile. Mi-am tras un scaun, mi-am dat seama că e complicată treaba. Mi-am tras un scaun, eu un scaun, Carina un scaun, ne-am pus față în față și am zis, Carina, Dumnezeul meu, ăsta pe care acum tu nu-L mai vrei, într-o zi va da vederea la Darin.
Și tu vei vedea că Dumnezeul Scripturilor, că Dumnezeul Bibliei, că Dumnezeul pentru care trăim cu toată inima, că Dumnezeul față de care nu facem niciun fel de compromis, e Dumnezeul care va rămâne suveran. Vei vedea asta. Și Darin, într-o zi, va vedea bine. Știi ce-o zis? S-a uitat în ochii mei și-o zis, promiți? Și am zis, da, promit. La un moment dat m-am dus la biserică, tremuram tot în interiorul meu. M-am dus la biserică și le-am povestit la frați, fraților, prin asta trecem noi. M-am dat jos de la amvon, l-a adus Andreea pe Darin în față, împreună cu un alt frate păstor, am făcut ungerea, ne-am rugat. L-am auzit pe fratele Nelu Pavelon, pastorul de la care eu am preluat biserica, e frata, se ruga lângă urechile mele și a zis, Doamne, Tu care ai făcut ochiul, oare nu poți să-l faci să vadă? Tu nu ești îngrădit de timp, de spațiu, de medici, Tu ești Dumnezeul Bibliei, care poate totul. Bă, rugăciunea lui parcă m-o străfulgera și am început să mă rog ca el, da, Tu Dumnezeul care poți totul, ai făcut ochiul, știu că poți să-l faci să vadă. S-a gătat rugăciunea, m-am dus la amvon, am predicat în seara aia, am plecat acasă. O soră mă sună și îmi spune, frate Alina, știu povestea voastră, zice, auzi, n-ai vrea să mergeți la un medic în data de 5 decembrie? Nu prindeți programarele el, dar vă lăsăm în locul lui Bianca noastră. N-ați vrea să mergeți la medicul ăsta ca să vedeți ce zice și medicul ăsta? Și am zis, ba da, cum să nu? Ne-am dus. Două ore de consultă, al treilea medic. Noi eram deja obișnuiți, știam ce fac, știam cum îi pun picături în ochi, știam cum procedează, eram, dar stăteam și ne uitam la un al treilea medic. Și la un moment dat, cel de-al treilea medic, după două ore de consult, alături de un altă doamnă, doctor, medic, rezident, la un moment dat ne pune la masă, bate așa cu mâinile pe biroul dumneaei, zice, îmi pare rău că trebuie să vă dau o veste tristă. Băiatul vostru cu un ochi vede doar 60% și cu celălalt ochi nu vede deloc, deloc, deloc. Și au continuat exact ce au spus ceilalți medici. Nu va putea să facă lucruri migăloase niciodată în viață. Nu va putea să aibă permis de mașină niciodată. Nu va putea să facă sporturi extreme. Că dacă își pierde și ochiul ăla, îl veți duce de mână. Va trebui să-l creșteți cu grijă, să fiți mereu cu ochii pe el. N-aveți ce să faceți. Trebuie să vă consolați cu ideea. No, mă, credinciosule, ce-ai zici la Carina acasă? Gândul meu a sărit direct la Carina. I-am promis, Doamne, că Tu ești mare, că eu Te cred, că de-aia le spun și altora că Tu nu pierzi control. Și m-a văzut doamna doctor așa destul de... Și-a zis, nu credeți, domnul Alin? Am zis, Doamne, nu că nu cred, că nu vreau să vă jignesc, că sunteți medic, dar mi-aș fi dorit ca tată să aud altceva. Și-a zis, știți, e dureros, dar nu vreau să plece nimeni de la mine din cabinet fără să înțeleagă pe deplin. Haideți să vă dovedeți băbești, a zis ea. Și-a luat un plasture, ceilalți medici au făcut la fel. I-au pus plasture pe ochi, a luat un creion în mână, n-o să uit cât trăiesc. Creionul primului medic era portocaliu cu spirală galbenă, în vârf avea o girafă. Nu l-au văzut. Creionul cel de-al doilea medic de la Deva era alb cu negru și în vârf avea un zar. A treia oară îi pune plasture pe ochi, s-a început să plângă, nu-l zicea bine pe râd, dar pe atunci. Am zis, hai, ascultă pe doamna doctor că o să fie bine. Ia creionul în mână și spune, doamna doctor, fără gram de încredere, Darin, hai să arătăm la taicătă. Ce-am în mână? Darin plângând, zice, un cleion. Și doamna doctor rămâne șocată. O zis, Darin, ce culoare are creionul ăsta? Și el a zis, loșu. Bă, vibram, abia așteptam să ajung acasă. Parcă mi-ar fi venit să o stric, Carina, Dumnezeul nostru mare. Darin, ce are în vârf creionul ăsta? O făcut doi pași spre dumnea ei, adevărat. Și a zis, o bubuluză. O da cu creionul de pământ. Eu l-am cules de sub birou, dumneai rupt în două. Și a zis, nu mai înțeleg nimic. Dar ce, Petru, înțeles în temniță când s-o lua după înger? Doamnă, înțeleg eu. Dumnezeul pe care îl avem rămâne un Dumnezeu suveran peste veacuri. E prezent și astăzi. Poate și astăzi. E la fel de mare și astăzi. M-am dus acasă. Carina, hai la tata. Doamna doctor, o văzut că Darin vede. Ia probează-l. Cum? I-a pus plasture pe ochi, a luat un Lego și l-a aruncat pe covor. Darin, caută-l. Și el săracul pe sub masă pe acolo să caute Lego.
Când îl aducea Carina încă o dată, mai caută-l o dată. Și te-l sumează. Au auzit de la 3 medici că el nu va putea să aibă permis de conducere niciodată în viața lui. Tatăl meu a fost instructor auto. Ne-a făcut pe toți șoferi și le spunea și nepoților, când o să creșteți mare, o să vă facă bunicul și pe voi șoferi. La un moment dat, când Darin vine cu un Lego în mână, cu lacrimă în ochiul ăla neacoperit, vine cu Lego la mine, eu stăteam pe un fotoliu și mă uitam la ei. Tati, așa e că dacă Carina o să arunce Lego ăsta de multe ori și eu îl găsesc, o să fie bine și într-o zi bunic o să mă facă și pe mine șofer? Și ce vrei tu să faci, Darin? Să vin cu tine la evanghelizări. Așa e și să le spunem oamenilor că Dumnezeul nostru e un Dumnezeu mare. Ascultați-mă, când credința e instalată în inimă, nu necredința, omul mai trăiește mari victorii. Dar în momentul în care îl bași pe Dumnezeu în tiparele minții tale și nu-l crezi pe Dumnezeul Bibliei, vine necredința. În momentul în care ai o viață din aia în sincope, azi cu Dumnezeu, mâine cu lumea, vine necredința. În momentul în care nu te ocupi de lucrurile importante ale vieții la timp, vine necredința. Dar în momentul în care rămâi foarte disciplinat și le faci pe toate, se instalează credința. Și în fața situațiilor grele, tu vei putea să ridici mâinile și să spui ca și psalmistul altădată, te voi binecuvânta dar toată viața mea și în numele tău îmi voi ridica mâinile, că tu ești sprijinitorul vieții mele. Ăsta-i Dumnezeul Bibliei. Dacă nu vă cer prea mult, v-aș ruga să vă ridicați în picioare. Permiteți-mi să vă provoc la o rugăciune. Dragii mei, și în dimineața aceasta Dumnezeu e prezent aici. Și dacă ești un pic sincer, te-ai confruntat de multe ori cu necredința, dar ai mascat-o. Te-ai confruntat de multe ori cu necredința, dar ai cosmetizat-o bine. Și ai pierdut bătălii mari, și ai întrebat deseori, Doamne, unde ești? Și ai întrebat deseori, Doamne, până când? Dar ascultați-mă, în dimineața aceasta Dumnezeu mai vrea să ne umple de adevărata credință. Eu nu o să chem în dimineața asta pe nimeni în față. Să nu mai răpim timp, măcar că pentru unii aș fi făcut-o. Dar ceea ce vă rog acolo, în rugăciunea care urmează, aveți curajul să ridicați o mână spre Dumnezeu în timpul rugăciunii și să faceți această rugăciune cu o mână ridicată și să-i spuneți Domnului, Doamne, sunt aici și am nevoie să mă mai umpli și pe mine de credința divină. Aia mai curajos, ridicați-le pe amândouă. Dar important e să-i spunem Domnului în această dimineață, Doamne, toată necredința din interiorul meu, pune-o pe fugă. Anihilează-o în numele lui Iisus Hristos, că vreau să trăiesc plin de credință până la final. Demască necredința din interior și lasă credința vie. Aia pe care ai exprimat-o la final cu mâna ridicată, să o poți exprima în fiecare zi cu viața și interiorul să bată cu exteriorul. Și în felul acesta, casele noastre, comunitățile noastre, viețile noastre vor putea să trăiască victorii mari. Dumnezeu e prezent aici. Intrăm în rugăciune cu toată credința. Amin.